Vântul și soarele de James Baldwin. Într-o bună zi, între vânt și soare s-a iscat o ceartă, care dintre ei era mai puternic. "Îl vezi pe călătorul acela de pe drum?" spuse vântul. "Hai să ne încercăm amândoi puterile pe el. Care îl va face primul să-și dea jos pelerina va ieși învingător." "Să fie după cum spui," zise soarele. Mai întâi își încercă puterile vântul. Suflă de luă pe sus o mulțime de frunze, ridică nori de colb de pe drum, îndoi vârfurile copacilor până la pământ și smulse un stejar din rădăcini, dar călătorul nu se sinchisi, ci doar își strânse mai bine pelerina pe umeri și își văzu mai departe de drum. Apoi veni rândul soarelui. Se ivi din spatele unui nor și începu să-și trimită razele drept peste capul și spatele călătorului. Zăduful era atât de mare încât acesta se opri pentru a-și șterge sudoarea de pe față. "Of," spuse el, "e așa de cald." Apoi își scoase pelerina și o luă pe mână, iar când ajunse lângă un copac de pe marginea drumului, se așeză la umbra lui pentru a se răcori. După această întâmplare, vântul nu mai îndrăzni niciodată să spună că este mai puternic decât soarele. Sfârșit.